Să înjuri? Nu. Eu mai larg. Și apa un pic mai mare, eu dau cu apa mai mare un pic. Vezi că mai merge un pic mai mare. 5 cm 10. Unde e râmea și ghermiul? Nu poate, mai lasă-mă în pace. Da, așa, mă, așa, de cum vreau eu. În culul. Dacă nu mai dai cu mine, atunci am mai luat în groapă. Atunci cine a fost cu ideea să venim aici? Cine a descoperit balta asta, eu sau tu? Nu știu de asta. Nu mai ții minte? Dar să știu de ce ai luat tu cu ea. Ar fi tare tot eu să fi descoperit. Nu ce linie să pui, eu am făcut treabă cu coceanul și ai un cocean mai silențios, așa că eu joacă. Te zăpăcește la mic la putea ta înaltă. Dacă nu te-ai după mine, treaba ta. Dacă pui puta asta, vezi că răhâții rău de tot. Eu am pută finețe, eu îl iau imediat. Dacă pui pe asta, doar puta și eu schimb răhâții rău cu puta aia. Ai puta nasoală rău. Nu te-ai ieșit din grijă, ai prins pește? Că prea mă terorizai. Hai să luăm pac, ciucaș! Ia! Oh! L-am prins, bă! Ia! Ciucaș! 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 Mamă! Asta o bași pe rând, să vadă lumea. Ia! Apa mea, tu te iubești.